suntem moldoveni și vrem unirea cu România, mai avem un slogan foarte important. Moldova! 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 La microfon, un alt coleg de la platforma civică Acțiune 2012, Lucian Milov. Bună ziua, fraților! Cine sare vrea unire? Cine sare vrea unire? Cine sare vrea unire? Cine sare vrea unire? Trăim în aceeași viață în Republica Moldova și trebuie să spunem adevărul. Cine sare vrea unire? Cine sare vrea unire? Gata, bă! Trăim cu toții aceeași viață în Republica Moldova și trebuie să spunem adevărul. O ducem rău. E atât de mare diferența între ceea ce spun și ceea ce fac politicienii noștri, încât nu mai crede nimeni. În fiecare zi, clasa politică de aici deservește diverse subiecte, cum ar fi reglementarea transnistreană, uniuni vamale, integrarea europeană, ce rămân doar la nivel de declarație. Deci noi, în continuare, o ducem rău. Avem multe firme și multă inițiativă privată, dar care e limitată ca spațiu. Prin unirea cu România, noi ne dorim ca afacerile celor de aici să se extindă pe o piață de 25 de milioane de români. Rețelele de distribuție a firmelor de la Chișinău trebuie să-și lărgească sfera de acțiune până la Timișoara. Prin unirea cu România, produsele făcute la Cahul, Bălți, Comrat vor ajunge în aceeași zi la București, Suceava, Cluj. Acest lucru asigură garantat o creștere economică imediată. Acum, produsele noastre sunt luate pe nimic de către distribuitorii din Est, iar înspre Vest suntem nevoiți să suportăm taxele vamale. Trebuie ca firmele noastre să poată acționa în mod direct cel puțin între spațiul dintre Nistru și Tisa. Este bine de știut că faptul că economia noastră de 15 ani se bazează pe banii trimiși din afara țării. Noi vrem să introducem o stare de normalitate în societatea de azi prin ridicarea nivelului de trai, lucru care poate fi realizat doar prin unirea cu România. Atunci când politicienii noștri profită de noi, răinând economia de stat. Noi trebuie să aducem schimbarea în societatea civilă, să nu ne bazăm pe declarațiile sporăitoare sau pe falsul patriotism al politicienilor. Ceea ce facem noi înseamnă adevăratul patriotism. Patriotism înseamnă realism și perspectivă de viitor. Cu discursuri mincinoase, cu declarații aberante, nu vise propagate pentru a domina și manipularea noastră. Unirea cu România este calea prin care se vor crea multe locuri de muncă bine plătite. Unirea cu România înseamnă dublarea pensiilor și a salariilor, concomitent cu scăderea prețurilor. Pentru unirea cu România, chemăm pe toți oamenii de afaceri cinstiți să ni se alăture și chemăm clasa politică să înțeleagă că sunt slujbașii cetățenilor. Acești slujbași trebuie să se supună dorințelor cetățenilor Republicii Moldova.
Unirea face puterea!